care e cea mai mare chestie? Că nu m-am gândit nici măcar o secundă că e atât de afi. Sergio, ce famă Sergio, ăla Sergio. Deci nu m-am gândit nici măcar o secundă că ea poate să fie șarpele, nu noi. Eu te-am simțit, poate, că tu ai suflet bun și te-am simțit că ești fată de treabă și ești așa cum... Și ți-am spus unele chestii. Care e problema? Că tot ce mi-ai zis, n-am zis, chiar dacă eram foarte supărată pe tine și m-ai atacat și aproape că ne-am bătut. Ți-aduți aminte, înțelegi? Ce a spus? Ce faci, turcule? Discutăm situația. Discutăm de situația asta, știi, că nu înțelegeam... Că eu cu ea de ce mă certam așa, pentru că eu cu ea n-aveam de ce, turcule. Nu, că am mâncare. Pentru că eu, în primul meu weekend, când am ajuns aici, așa am venit joi în casă, după ce am fost liberă, eu cu ea am ieșit, rog să nu era acasă, am ieșit cu ea, m-am plimbat, am vorbit unele chestii, mi-a zis așa, am vorbit tot. N-am, cum să spun, nu ne-am certat nici măcar o secundă. Și cum a apărut Roxana de luni, noi două ne atacam. Da, am înțeles că a fost și Fernando la urmă, că a uitat luni în casă și că, no, el a zis că m-ar veni că mă place și vrea să mă cunoască sau așa, a deranjat-o. De ea, din primul moment când mi-a zis mie, Berna, mie, uite, țin la Fernando, am sentimente pentru el, nu răspunde la mesaje, nu îl băga în seamă, a făcut chestia asta, înțelegi, am arătat. L-a sunat de pe telefonul meu cu camera Diana și a spus, să nu mai dai mesaje la Berna, eu cu Fernando de atunci am încetat tot. Pentru că am respectat-o și nu știam de ce tot ne atacam în continuare, dacă eu îi respect decizia. Înțelegi? Era clar, de ce? Era clar pentru că Roxana era șarpele, pentru că ea ne-a atacat. Exact, exact. Și ea de supus aici, Roxana, și eu stăteam acolo, nu uiți, și Diana acolo. Și nu, eu eram plecată. Ah, da, și eu zic că eu fată... Vorbit, și da, eu m-am prins că vorbeați de mine și am venit la masă. Eu simt că ceva te sunt de tine și Diana. Ligi, cred că e singura care nu se... și nu vorbește urât. Ok, bine. Ei, mă, la ce-o vorbit o plică și altele din casă, le făceam praf. Ea chiar că nu vorbește. Bine, mă, Andreea, suntem oameni maturi, care face ce vrea, cum vrea. Ok, dar e puțin dacă cu părerea. Nu te jignei, nu zic nimic, dar asta e părerea mea. Dar nu mă supără părerea voastră, nici de cum. E părerea mea și mi se pare că e exagerat un pic. Eu vreau ceva cu voi, eu am ceva cu ea, dacă o să am, dacă nu... Dar nu se pe problema să vrei ceva cu noi. Ideea e următoarea, e prietena mea și normal că îți spun. N-am eu cum să accept eu, că să bagă Berna pentru ea când peste 5 minute își dă în cap cu ea. Dar nu e vorba că să bagă Berna, e vorba că ai greșit tu, toată casa s-a băgat pentru ea. Te bagi, dacă ai fi cu personalitate, nu te bagi niciodată. Cătălin, dacă toată casa îi dă dreptate ei, ce înseamnă? Că tu, înseamnă că tu ai o problemă cu Roxana, nu? Dacă nu-i respecteam decizia și continuam cu Fernando și mă dădeam la el și în emisiune... Și... Da, să vă certați. Da, atunci, da, atunci nu era ea deloc, pentru că era între noi două. Uba, să zic. Ce, până la urmă urmei? Dacă stau bine să mă gândesc, Fernando a plecat din cauza... Că noi n-am vrut să-l protejăm și Roxana n-a vrut ca da, să-l protejăm. Da, atunci ne-a vrut să-l protejăm în gală. V-am zis, hai să-l protejăm. Da, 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 da. Și a zis că nu, fiecare protejează pe cine vrea. Da. Da, tu ai zis să-l protejăm. Și de asta zic și acum cu votul. Eu te votam, crede-mă că n-am nici tu mai votat. Da, n-am nici... Crede-mă, asta e. Știi? Și eu să zic așa, eu știam că... Tu vorbești mai mult așa că erai supărat că cu votul cu carantina asta, cu de-alea, dar nu aveam de ce să te votez pe tine până la urmă, că ce? Că știam că nu pleacă acasă, că e puternic, ce faci, înțelegi? Asta e. Problema este că... Așa ce pare rău mie. Ea ne-a păcălit pe noi că ei doi sunt împreună. Păi asta, frate, eu am încercat să vă explic ceva atunci. Nu știu, ceva... Dar era mai aproape, era lângă voi. Are putere de a hipnotiza un... Dar nu e de hipnoză, nu e hipnotizat, vorba că îți dă niște vorbi, tu crezi, da, mă, da, care așa a fost. Da. Că n-aveai, că nu ascultați părerea mea, nu știu ce am vorbit eu. Ea mie seara în cameră, ea mi-a zis că eu îl simt pe turcul foarte rece și am zis, nu știu, poate te pune la încercări, la anumite încercări, nu știu. Dar mie pare rău atunci când a zis ea seara aia la recepție, că e de, cu adevărat îi place de Cătălin. Da, știu. Că nu i-a zis la turcul, trebuia să vii să zic la turcul. Până la urmă, n-ai pus te bagi. Până la urmă nu vorbeam cu tine. Nu mă, că ea minte, frate, eu n-aveam ce treabă, ea mințea pe față asta. Dacă eram locul tău, stăteam cu Roxana. Păi bă, frate, eu nu vreau să stau. N-ați înțeles, eu chiar nu vreau. Adică, de exemplu, de ce aș lua eu foc acum, să de ce mă cert eu cu voi pentru Ligi, în condițiile care vreau să stau cu Roxana, că Roxana nu te ceartă, nu se ceartă nimeni cu tine. Stai cu Roxana. Dar eu așa făceam dacă eram locul tău. Ce-s mai multe? Cum? Dar te-ai face de rușine, Max. De ce mă așa ți-e de rușine? Că ai zis că tu n-ai vrut-o, tu nu vrei o relație cu ea, e vorba de Turcu, stai un pic. Păi și ce treabă are ea cu Turcu acum? Păi nu, dar zic că ții cont de Turcu. Poate o săptămână, poate peste o lună o să fii. Da, dar cine a zis că eu vreau să mai stau o lună în casă? Vrei, din ce văd, vrei, toți. Nu vreau, îți dau cuvântul meu de onoare că nu vreau să stau. Abia să treacă virusul, să calmeze lucrurile în țară. Acum două zile ai zis că vrei să fii obiectivul tău, să fii... Am spus că după o săptămână când am intrat în casă, unul dintre obiectivele mele a fost să ies favorit. Nu, ai zis că acum. Nu, acum au zis. Da, bun, ieri, ok. Alaltieri, okay. Dar după ce ați avut discuția în casă și mi-a spus și Marius că nu e după cum credeam eu, că după activitatea de emisiune, de-aia nici nu mai vreau să am activitatea de emisiune, că mi-am dat seama că n-am cum să ies. Ai înțeles?
Deci eu îmi doresc, mi-am dorit, am spus-o, că vreau să ies favorit, dar aici nu e vorba neapărat de bani. E vorba de orgoliu meu, că mie îmi place să fiu cel mai bun. Tot tu faci fi. Asta n-ai cum să mă judeci eu sau nimeni din casa asta. Că, nu. Că restul au stat ca niște oi plantate aici și și-au luat locul de outsider sau de ce au vrut ei, e problema lor. Eu nu sunt așa. Și nu te judec pe tine că sau am ceva cu tine, că tu ești favorit sau putea să fie Jador sau putea să fie altul. La fel îmi doream să ies. Să nu crezi că dacă ești tu în poziția asta, eu am ceva personal. Nu, că noi personal, sau e normal. M-a făcut să înțeleg, mi-a spus și Andreea Mantea că, într-adevăr, sunt niște voturi în care eu nu aveam încredere, recunosc, pentru că având atâtea hate de la Ela și de la toți oamenii ei, eu mă întrebam cum să ies eu mereu în top 3. E logic, cum să ies eu în top 3 când eu am atâta hate? Corect, nu spui ți-ai pune semnul ăsta. Antifanii lor, antifanilor te votează. Și câți antifani să fie? Că antifanii sunt împărțiți, sunt ai voștri. Suntem 3, 7 băieți. Nu știu câte fete. Păi da, dar sunt ai voștri antifanii ei, să zicem. Nu sunt ai mei, toți. Te votează pe tine, votează pe Marius, votează pe... Antifanii ei, adică tu ai dat în ela, toți care urăsc pe ela... Ok, dar cât de mult să fie, că mă gândesc că nu doar eu sunt ăla care s-a certat cu ela sau care i-a arătat adevărata față. Bine, n-ai cum să zici că nu dacă, mai sunt că eu... că până la urmă tot mai sunt. Ceva acolo mai e, înțelegi, de sentimente și ăștia. Da, mă, da. Logic. Că un om, dacă era un om perfect și nu știa multe chestii, putea să mergi. Dar așa lucrurile nu mai sunt, știi? Deja disprețuire, deja e... Da, pentru că seama să zici că îți place de la alalt. Nu, dar sunt faze și minți pe față, știi? Deja ești... Da, așa. Nu mai simți nimic. Nu mai are ce să fie. Da, cum a fost Livian cu Bianca și nu știa nimeni nimic de celălalt. Poate dacă o greșit sau nu știu, știa, era altceva, știi? Dar așa, vezi totul pe fata și ele, n-are ce să mai există nimic, nici măcar bună, nici nimic. Da. Înțelegi, Dana? Deci lasă m-am gândit, deci și mi-a căzut greu de la ea. A fost încă o fază, deci... Eu te aveam pe tine la, cred că la follow, dar era contul Roxane, înțeleg? Că numai de mine ați vorbit, am auzit până acum, da? Era contul Roxane, știi? Și eu era la cantină, mâncam, ai apărut tu acolo, ți-am dat un like, cum ar veni. Dar eu mai dădeam like-uri, nu mă interesa că... Da, știu, am văzut. Da, și-o venit la mine în baie, că tu dai la iubitul meu un like, că tu te dai la iubitul meu, bă, și cred că normal. Pentru că eu eram foarte și mi-a dat bloc. Nu aș dădea mesajul cu altul, avea voie. Deci mie mi-a căzut eu să fac așa ceva și știam că s-a apropiat de ea, deci că ți-am dat un like. Dacă eu îi dădeam lui Filip, cred că mă făceai cu acuzată, că nu mă interesează. Dar eu dacă îi dădeam în momentul ăla, crede-mă că dacă era momentul ăla, la fel făceai. Da, am greșit, dar eu, cum ar veni, l-au fost contul tău, Roxana. Ce făcea? Deci a cine nu treabă pe ea. Dar voi nu v-ați plictisit așa, ca idee. Vorbiți despre voi, mă. Iar vorbiți de mine. M-am uitat mai departe, de jumătate de oră în continuare. Adevărat că am greșit eu, că dacă într-adevăr să zic numirea ea apropiată și să deam un like, nu mă interesa. Înțelegi? Mira, dau eu cu like-ul, nu? Să aveți energie. Dar da, am greșit că mi-era apropiat atunci și că ți-am dat vrei un pahar de apă ceva? Caut asta anturaj, du. Asta nu mergi, nu caut anturaj. Voi ați început să vorbiți despre mine, în urmă stau aici să vorbesc, sumau. Ia-ți mă apă, nu c***a la voi. Du-te tu, eu n-am cu să mă sunt aici. Nu ți-am zis ție. Du-te tu, ai zis. Da, să vedem. Mai departe. Da, ce să-i faci, mă, n-ai ce să-i faci. Asta e că dacă s-ar schimba comportamentul... Știi ce ar fi ok? Știi ce ar fi culmea de bătării? Nu că nu-i fatărea, crede-mă, ascultă-mă, eu o cunosc de mult, nu-i fatărea deloc. Doar care i-a reșit. Toată chestia asta că o să vă împăcați. La suflet, la suflet, e bună. Doar ea, face multe chestii din cauza... Aici, să vă ajute Dumnezeu să fii tot aici, să vii să zici, tu, ai avut dreptate. Dar nu vreau să discut. Sunt obligat să discut în emisiune. Nu ești obligat, dar fii trebuie eu. Păi, ce-o zic că nu vreau să discut în emisiune. Ți-am răspuns. La ce mergi din față? Nu ai de ce să-ți faci nervi. Nu vreau să discut în emisiune. Nu ai de ce să te nervezi. Bine. Mă duc. Mulțumesc pentru mâncare. Ce? Mulțumesc pentru mâncare. De ce? E subiectivă treaba, înțelegi? Dar cred, normal că mă înțeles că n-am nicio treabă. Eu vreau să iau ei apărarea. Dar cum să iau eu ei apărarea când ea se ceartă cu o prică indirect? Deci ea nu e în fight-ul ăla și să bagă și acolo. Eu nu vreau de la femeia mea să stau ceartă cu toată casa, înțelegi? Da, dar trebuie să...
trebuie să înțelegi că, uite, ca și cum tu, dacă ai fi într-o relație cu Ligii, nu ți-ar plăcea Ligii să te critice aici, dar la modul agresiv. Te enervezi, dar chiar dacă... Dar ea m-a făcut mai devreme, nu vezi că mă enervezi? Băi, lumea înțelegea că eu sunt cu tine. Păi asta credeam, măi, băiatule, că înainte de gale mi-ai zis că plecăm. Mamă, nu vreau să stau lângă. Nu te dispari. Înainte de gale mi-ai zis că suntem, că hai că plecăm. Și după aia când ajungem în gara, știi ceva? Eu nu mai vreau să merg acasă. Măi, băiatule. Ați văzut că ăștia venea la mine și a zis că lumii că eu sunt cu ea și nu aveam ce treabă. Era doamna Andreea, mă întreabă. Nu, după el, da, de o lună. Dar înainte de gale era cu mine, că ne trângeam în pat. Și stăteam la baie și am plâns la coafor și a venit după mine. Am mai vrut că avem și material. Roxana, ce să mai înțeleagă? Că nu mai pe Roxana o dați. Roxana, ce să mai înțeleagă? E piului, vezi, vrea, zis, nu vrea, chiar nu mai vrea să rămâne. Și ea credea că eu sunt cu ea. Deci de 3-4 săptămâni, eu mai sunt cu ea. Dacă sunt cronologic. Eu dacă îi spun, bă, Ligi, schimbă treaba aia, că nu e ok și nu ți-o spun decât eu. Ți-o spune lumea de acasă, văd mesaje. Eu nu înțeleg de ce lumea ea are hate. De ce are hate când, dacă mă întreb pe ei, e cea mai calmă fată din casă? Nu știu dacă e așa, nu zic e așa sau... Eu nu am fost în poziția de posibil iubită a Ligii, să văd cum e. Deci nu o cunosc, nu știu, nu pot să mă pun în pielea ta, dar îți zic numai să nu te lași dus de valul ăsta de susținători. Nu am nicio treabă. Hate, exact. Să te bat și tu, știi? Nu am nicio treabă. Când oamenii i-au dat hate, eu am câteva mesaje salvate, eu le-am răspuns tuturor. Vorbeau urât, bă, ce ai văzut la aia sau bă, ce ai stat cu aia sau nu știu ce. Nu, nu are nicio treabă. Dar întrebarea mea e, pentru ea, de ce are lumea hate și ea de ce nu-și dă seama că, bă, o fi unul 2-3, dar nu ar fi 2000 de oameni. Toți avem hate. Nu se face pe pagina Andrei. De fel nu se face. Asta e bravo. Ea nu știe, ea e plăcută. Ea în esență e plăcută, dar nu știe să se facă plăcută. Nu știe să lase un pic de la ea, să pune nas la orice vorbă, la orice gest, la orice. Păi au dragi de orice chestie. Băi frate, voi nu înțelegeți că eu am avut un scorpion, eu am avut și parcă era sosia. Asta vreau să zic. Deci se pare că ține la glume, mai facem pe conexiune, nu? Lasă glume, Marius, de genul ăsta. Tu te referi la faptul că e stăioasă în vorbe seacă. Stilul ăla. Nu, e vorba că e omul la care râdem, glumim acum, fără să-mi dau seama, spun o vorbă și s-a schimbat la 180 de grade, Tu ești conștient că ăsta e stilul ei, nu se poate schimba. Păi da, dar eu vreau să cunosc treaba asta, de-aia am stat în spate și n-am făcut nimic. Stau să văd, așa e ea. Să nu ne dăm speranță sau să-i dau la fată speranță să pară după aia în emisiune că mi-am bătut joc de ea. Știi cum e? Exact cum e la mie cu Bianca. E stilul ei așa, e cum e Pirui cu el. Asta e stilul lui Pirui, mai vulcanic. Eu, Liviane, pe mine nu mă puteți acuza, eu sunt nou în casă. E prima tentativa mea de relație, ascultă-mă. Ea a avut vreo 3 tentative, 4 de când e în casă. De ce n-a mers niciuna? Hai, dar nu ești acuzat că tu ești de bine. Nu, ca idee, am zis, voi nu mă puteți acuza în sensul bun. Nu mă puteți blama. Cineva în casă afară de mine? Ligii? Să nu. Poptelecan, relație. A încercat, a avut tentative. Cu Andy o a avut iar o tentativă. Ea copila repede, cum a zis că las că facea că da, de mai face un material două. Ea nu a gândit că o să facă rău ei. Ea a gândit pentru materiale fata asta, înțelegi? I-a spus la Diana, dacă că tot așa de materiale, pe, dacă și cu Livian a făcut de materiale, și cu Filip a făcut de materiale, frate, dar și cu mine, cu certele, cu mine, pe mine m-a atacat Diana pentru că a văzut că eu sensibilă și că eu nu pot să fac ca ea, deci să sar eu la bătaie sau a crezut că eu sunt mai așa calmă și hai că cu mine poate și cu Mariana poate, că cu restul nu putea, într-adevăr. Și așa mai departe, eu asta zic, de aia a fost așa. Ia stai, chiar mă duc acolo, deja mă enervează și de când vorbesc. Și să mă mut de la masă la masă, de la scaun la scaun, de la canapea la canapea. Și ce-o zis către mine? O zic că ești îndrăgostită de el și ce crezi? Că dacă eu vreau acum seara Ligiară vorbești cu mine. Asta eu vreau să văd. O să demonstrez eu că eu nu sunt îndrăgostită de el. Cer normalul. Cer normalul. Îți dai seama ce-i bă? Nu, el se crede foarte îngânfat și crede că... Eu sunt... Mare șmecher el, mare frumusețe. Undeva și el e undeva foarte sus. Că multe îl plac. Nu mai pot, dar au spus nimeni că eu am vrut să-l sărut. Dar unde am vrut să-l sărut eu pe dânsul? Era o fază sus când i-am spus să-l pus. Nu e suficient, Andreea, să am ambalaj frumos. Hai că te-l instă, nu știu cum. Bărbați care... Hai că te-l instă, nu știu cum. Am vrut două, trei săptămâni. Ai zis-o cu Caterinca, dar... Hai să te pup, dacă era... Da, poate ne-am salutat, te pup eu braț, dar ai vrut să mă săruți, nu să mă pup, e diferent. Nu știu, m-am auzit și eu eram jos să casă și auzit. Lasă-ne cu el să scoate frumos, Cătălin, cum să nu... E problema lui. Hai de aici. Bună ziua! Bună ziua! Ce faceți? Povestim! Despre? Despre argumentul Roxana și Turc. Argument. Of. Nu, argumentul Cătălin și Turc era. Ca de obicei, în fiecare zi. E, fiecare zi. Chiar în fiecare zi. Era chiar de la Cătălin și Turc, doar că s-a băgat. A zis că diferența între mine și el e că toate... Vorbeam despre Cătălin și Turc. Că toate antilopele lui sunt acasă și nu sunt în emisiune. Dacă ea simte nevoia să bage toate subiectele, asta e partea. Da, pe rând, măi.
Nu, Andreea, discutăm pentru că mi se pare foarte normal. A făcut o greșeală și o discutăm. Dar vorbeam în primul rând de reacțiile lui, cum de nu e așa, cum de nu e așa. Despre el vorbeam, ea s-a băgat în subiectul nostru. Da, noi vorbeam. Nu să-i dea un sfat prietenului sau pur și simplu. De ce până și ei l-aș da, până și ei am dat. Dar ea nu vrea să-l accepte. A recunoscut că nu e supărat că am greșit amândoi. Dacă era altul nu face asta. Și le povesteam că o situație asemănătoare acasă. Am întrebat că nu-i supărat. Cum pretendea meu. Vai, prietenul lui. Pentru că a demonstrat că... Ea nu vrea să vorbim și noi. Chiar părinții mei sunt asta că... Eu vreau să spun că... Roxana, lasă să vorbească, după vorbim. După Tălin Băbescu, omul nu greșește cu nimic. Ea dacă nu a căutat și alea, nu ajunge la situația asta și... Băiatul ăla chiar ți-e prieten, deci de acasă nu ești la fel. Mi-e milă de Cătălin, săracu, vai. Pățește vorbind, mă gândesc. Îți deci dădeam un cot. Eu am avut o situație acasă, ziceam, asemănătoare. Eu când i-am spus prietenul meu, am picat eu de prost. Dragica lui mă căuta pe mine, mă atingea și din alea, mă ascultați? Și eu i-am zis lui și am picat pervers în fața lui, deoarece eu i-am zis adevărul cum a fost și dragica lui mințea de față cu el și el o credea pe ea. Dar și-am pățit și eu îi spuneam lui. Da. Pentru că sunt prea îndrăgostiți. Auzi, dar băiatul ăla făcea gesturi spre ea? Sunt prea îndrăgostiți. Așa, dar băiatul ăla făcea gesturi spre ea? Sau doar ea făcea? Ia. Dar din mesaj. Dacă și el făcea, înseamnă că e aceeași situație. Ha, nu doar Roxana a făcut. Păi, dar tu vorbești pe fapte, în fine, mesaje. În fine, că e bine. Nu, tu vorbești pe vorbe. Refer dacă fapte prietenul lui o atingea pe ea. Că eu vreau să răspund la o întrebare acum. Eu eram ăla care eram în situație cu Cătălin. Da, dar aici, dată fiind situația, dacă ne uităm la imaginile care au fost în casă, și un pic și el se juca. Asta am zis, dar da, băi, o atins-o. Dar și aveam reacții prietenești cu fata respectivă. Nu neapărat să vreau ceva cu ea. Nu, mea, nu, Andreea, ați văzut, voi bine, doar Roxana e de bine. Ați văzut, voi bine, adică, totul e la diplomă. Totul e la diplomă. E normal. Nu are răspuns, oare. Îi simțeau nevoia să interacționeze mai mult. Eu s-am picat de prost în fața lui. Simțeau amândoi, venea din partea mea. Și mi-a zis după aia, bă, frate, vezi că mai avut dreptate. Dar oricum tot împreună și. Nu, zis amândoi după aia. Esențialul e că i-a scris un mesaj și nu te vreau. La revedere. A, dar nu mă interesează. Da, nu o vrea din cauza lui Turcu. Păi dacă nu era prieten cu Turcu, stă zi și scovroia pe Roxana. Păi poate după ce nu mai e cu el. Normal, dar din părerea mea, Roxana, în secunda 2, poți văd, 5, 7, dată. Păi Cătălin, el și el ce vrei să facă? Păi de ce a zis? Dacă o să lasă de viitor cu cineva, eu nu vreau să fiu cu el. Exact. Și nu o să mai fie cu ce el? Ce vrei să fac? Doamne Andreea, cum adică nu drumbul la revedere. Dacă dar relație. Nu vreau eu, fată, mă întrebi și pe mine dacă vreau. Eu nu vreau, uite, na, că eu nu vreau, vreau să stau singură, na. E, de ce bine mi-e singură! Dar Cătălin nu o cunoștea pe Ligi. Da. V-a plăcut videoul nostru? Bineînțeles că v-a plăcut, altfel nu erați aici pe canalul nostru de YouTube. Dacă vreți să vedeți mai multe videouri, nu uitați! Subscribe, like și share, bineînțeles. Iar pentru alte videouri, suntem aici, pe canalul nostru de YouTube, Puterea Dragostei.